Salutare! Bine ați venit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vă vom prezenta adezivii de montaj de la Moment și îl avem ca invitat pe partenerul nostru de la Henkel, Andrei. Bună ziua, mă numesc Andrei Chelemen și astăzi vom face două teste cu adezivul de montaj Moment One for All pentru a vă evidenția aderența ridicată și lipirea instantanee. Moment One for All este un adeziv monocomponent flexibil. Bunătățit cu tehnologia FlexTech, este recomandat pentru toate suprafețele și pentru toate aplicațiile. În primul test vom evidenția lipirea instantanee ridicată. Se poate folosi atât pentru interior cât și pentru exterior, fiind ușor de vopsit sau sablat, recomandat pentru fixarea obiectelor grele. Sigilează îmbinări și fisuri în construcții metalice, de lemn și permite lipirea pietrelor naturale de cel puțin 10 mm grosime. Suprafețele care urmează să fie lipite trebuie să nu prezinte uleiuri praf și trebuie să fie uscate. Vom lipi câte o placă de faianță una peste alta până când are loc desprinderea de pe stratul suport. În final, s-au lipit 19 plăci de faianță, având o grosime totală de aproximativ 15 cm. În al doilea test, vrem să arătăm puterea de lipire a adezivului chiar și în apă. Se va face lipirea instantanee sub apă, folosind o cărămidă de zidărie cu goluri. Vom aplica Moment One for All în cordoane paralele pe cărămida în apă și vom lipi o altă cărămidă peste. Garanția unei lipiri de succes folosind Moment One for All. Moment One for All, adeziv de montaj multifuncțional, lipire elastică și adeziune instantanee, creștere rapidă a rezistenței, utilizare la interior și la exterior. Îi mulțumim noi, Andrei, pentru prezentare. Vom reveni cu alte clipuri interesante. Nu uitați like and subscribe pe canalul nostru de YouTube.